Doamne au achiziționat de curând acest dispozitiv numit LumiSpa, care este de 7 ani de zile de când a apărut, este declarat numărul 1 dispozitiv de beauty de folosit acasă. Am să vă arăt cum se folosește, pentru că e o investiție pe care ați făcut-o pentru a avea rezultate și consecvența este importantă. Este recomandat să fie folosit de 2 ori pe zi. El, atunci când îl achiziționați, vine cu acest capăt pentru ten normal. Împreună, eu recomand cu un gel de curățare pentru ten normal, pentru că după ce folosiți acest gel, mai ales dacă îl folosiți pentru prima dată, are nevoie ca tenul dumneavoastră să fie curățat în profunzime, stratul superior de piele, porii în profunzime, și acest gel face cea mai bună treabă din acest punct de vedere. După aceea, veți putea personaliza în funcție de tenul dumneavoastră, uleios, uscat, cu acnee sau sensibil, să mai luați încă un gel pe care să-l folosiți alternativ sau să-l înlocuiți pe cel pentru ten normal. Eu folosesc alternativ cel pentru ten normal cu cel pentru ten uscat, nu pentru că am un ten uscat, ci pentru că pe zona gâtului și decolteului, așa cum veți vedea în aplicația care se conectează la dispozitivul LumiSpa, scrie clar că pe aceste zone se recomandă gelul pentru ten uscat împreună cu capătul delicat. Eu oricum folosesc acest capăt delicat pentru că pielea mea nu este o piele încărcată, folosesc de foarte mulți ani tehnologiile cu ageLOC și chiar dacă tenul meu este un ten cu o piele sensibilă și subțire care e predispusă la o îmbătrânire rapidă, din cauza că folosesc de mulți ani aceste tehnologii și aceste creme de îngrijire zilnică cu ageLOC, am reușit să încetinesc și chiar există un proces reversibil de întinerire. Am să vă explic cu altă ocazie acest lucru. Vreau să vă arăt în schimb cum să folosiți acest dispozitiv în care ați investit pentru de fapt ați investit în dumneavoastră, în frumusețea chipului dumneavoastră, în unicitatea lui și în frumusețea lui naturală, care ajută foarte mult să vă simțiți bine în propria piele. Acest dispozitiv vine cu acest încărcător, da? Atunci când îl achiziționați, vine obligatoriu în acest pachet, la cel mai mic pachet. Dacă doriți, puteți achiziționa suportul. Mie îmi place pentru că stă mult mai ușor la încărcat în acest suport și este și frumos. Există și pe nuanța roz. Tot ce este albastru este roz, tot ce este argintiu este auriu și am să vă arăt cum îl folosesc eu. Deci eu recomand, dacă tot îl folosim înainte de duș sau la duș, să nu evitați zona gâtului, pentru că gâtul îmbătrânește foarte repede și oricât de mult ne-am străduit să ne acoperim semnele de îmbătrânire pe ten, de multe ori ne tratează zona gâtului sau mâinilor. Și atunci profitați de acest device, dacă îl aveți și dacă îl folosiți 2 minute pe zi, să treceți și pe zona gâtului acest dispozitiv de fiecare dată sau măcar o dată pe zi. Deci, normal că ne udăm fața la chiuvetă sau la duș, udăm și capătul de silicon al aparatului. Să știți că acest capăt de silicon are ion de argint, ceea ce permite ca întreaga familie să poată fi folosită sau să poată fi folosită de către un cuplu sau mamă-fică sau mamă-fiu, acest dispozitiv chiar cu același capăt de curățare, sau dacă preferați și e mai sigur, puteți să folosiți un capăt de curățare diferit. Pur și simplu se înlocuiește. Puteți să luați roz cu albastru, ferm cu delicat sau să vă treceți numele pe el, așa cum trec și eu de multe ori aici. Să știți care este capătul dumneavoastră. Deci dăm cu gel peste tot, și pe gât și pe față. Udăm încă o dată, ca să, într-adevăr, să acționeze rapid. Udăm din nou sub un jet de apă capătul de silicon și în momentul în care pornim, aici sunt 4 sferturi de cercuri, care la 30 de secunde se oprește o secundă, ca noi să știm să schimbăm zona. Pe aplicația de telefon ne arată că putem să folosim pe zone diferite, zona aceasta, aceasta, aceasta și aceasta, da? A feței, indiferent de ordine, chiar nu contează. Eu recomand să mergem și pe zona gâtului, așa cum am spus și mai devreme. Se usucă destul de repede, pentru că vorbesc, o să trebuiască să mai dau o dată cu apă. Da, deci am pornit aparatul. Facem un masaj delicat, deci noi nu ne grăbim. Mergem pe această zonă deocamdată, dar pentru că este zona dedicată părții unei jumătate de fețe, nu zic dreapta pentru că vă vedeți oricum stânga, eu am să cobor în acest moment și pe zona conturului și pe zona gâtului. Foarte delicat și fin. S-a oprit o secundă, deja a trecut la al doilea sfert de cerc. Mă mut pe partea cealaltă. Dacă vreau să fac demacherea seara, pot să trec și peste zona ochilor, chiar nu e nicio problemă. Machiajul de la buze și de la ochi.
Bineînțeles, cobor din nou pe această zonă și pe zona bărbiei, trebuie făcut. Fac un masaj delicat. Îmi dedic timp mie, da? Încă o dată s-a oprit. Pot să-l trec sub un jet de apă ca să curețe machiajul care s-a adunat și să nu-l timp pe toată fața, de exemplu. Dar eu acum sunt departe de zona băii și o să vă arăt cum folosesc tot tratamentul complet. Acum, pe zona de jos, eu o să-mi insist mai mult pe această zonă de sub bărbie și pe zona gâtului și chiar decolteului. Acesta este zona care mă dedic, de fapt, masajului. Deci nu este doar un aparat de curățare, este un aparat care stimulează colagenul, elastina, reîntinerirea, de fapt, celulară. E un masaj extrem de plăcut, da? Această mișcare este esențială și acum sunt la ultima etapă. Deci 2 minute, ud din nou și trec la zona superioară, zona frunții, a pleoapelor. Mai are un capăt pe care îl puteți achiziționa ulterior, care se poate, să știți că nu este doar un aparat de curățare, este un aparat multifuncțional și zona aceasta a ochilor eu o tratez zilnic dimineața, dar o să vă arăt toate etapele după ce îmi introduc serum în piele. Deci după ce am curățat, îmi spăl fața, pun un serum cu tehnologia Boost, o pun dimineață și după ce am pus serumul fără să mai clătesc, las să intre în piele. După aceea fac tratamentul cu capătul pentru ochi. Cum se spală? Se poate trece sub un jet de apă. Eu dau jos și capătul, îl spăl mai bine. Acesta îl pun în suport după ce l-am curățat. Eu în dreptul aici îmi pun capătul de ochi pe raft. După aceea, după ce am introdus serumul în piele, după aceea îmi fac tratamentul pentru zona ochilor și pleoapelor. Deci acesta este tratamentul de dimineață cu tehnologia lui Spa, care îl fac nu neapărat pentru demachiere, ci pentru masaj și beneficiile anti-aging pe care le ofer. După ce mi-am spălat fața de Lume Spa, folosesc acest spray cu acid hialuronic, acid uric, acid și aloe vera, Napka.